Evoluție uluitoare în cazul morțișarei, eleva eminentă moartă după o supradoză de droguri. Leonardo Gabor, tânărul în casa căreia a murit fata, a fost eliberat din arest înainte de sărbători, deși era acuzat că e traficant de narcotice de mare risc și că i-ar fi furnizat fetei cocktailul ucigaș. Băiatul de 19 ani a fost trimis într-un mult mai confortabil arest la domiciliu. Între timp au apărut și primele imagini cu scena morțișarei, înregistrate chiar de camera de luat vederi din locuința tânărului. În imagini poate fi văzut echipajul smurt care încearcă să o resusciteze pe tânăra prăbușită pe podea, dar și doi polițiști extrem de relaxați. Curtea de apel Bacău a decis să admită cererea avocatei lui Leonardo Mateo Gabor, tânărul în casa căruia s-a stins eleva Șara Ionășchiță, să fie eliberat din arestul preventiv și pus în arest la domiciliu. Tânărul e cercetat doar pentru trafic de droguri, iar părinții Șarei cer să fie cercetat și pentru omor. Este o decizie scandaloasă, în opinia mea. Nu este o decizie ilegală, cu siguranță, dar este o decizie profund imorală, pentru că vorbim aici despre o încadrare juridică de trafic de droguri urmat de moartea victimei. În agravantă, pedeapsa este de la 1 martie 2023, între 15 și 25 de ani, la fel ca la omor calificat. În condițiile astea, tu refuzi sau, de fapt, admiți contestația, pentru că decizia luată pe 29 decembrie, Curtea de Apel, decizia de admitere a contestației inculpatului, pentru că pe 19 decembrie, Tribunalul Neamț hotărâse a patra prelungire a mandatului acestui individ. În condițiile astea, tu îi dai drumul și îl lași acasă, în același domiciliu, în aceeași locuință, unde au omorât-o droguri pe Șara. Și de remarcat este faptul că înainte cu o lună, adică mai clar pe 23 noiembrie, ceilalți doi complici traficanți de droguri care erau arestați preventiv pentru aceeași faptă au primit același tratament. Iar intervenția polițiștilor este pusă sub semnul întrebării. Imaginile din casă, imagini care sunt în dosarul cauzei, relevează foarte clar momentul venirii Șarei. Troller a intrat în camera asta 2-3 ore, în momentul în care s-a ascuns și a ascuns ceva obiecte în buzunar din portofel disperat. Vedem polițiștii care nu i-au făcut control corporal și care, în opinia mea, nu au făcut cercetarea față locului așa cum trebuie. Adică sunt foarte multe greșeli, am înțeles că sunt anchetate acum cel puțin din punct de vedere disciplinar, iar în aceste condiții ale dubiului intervenției acolo și gravitatea faptei tătui măsuri restului la domiciliu mi se pare nejustificat. Era o tânără sănătoasă venită de din altă localitate care nu avea probleme grave, nu de sănătate vizibile și dintr-o dată moare. Adică mie mi se pare totuși că nu avem exercițiul acesta al cercetării și unei documentări detaliate în cazuri din aceste spectaculoase și cazuri care sunt foarte grave. Iar specialiștii antidrog susțin că în urma acestei măsuri șansele ca tânărul să vândă din nou droguri sunt mari, conform statisticilor. Am văzut foarte multe lucruri în 30 de ani de activitate. Mi este tare teamă să nu se apuce să fundă iar drogul ei. Pentru că, din câte am înțeles în dosarul cauzei, anterior s-au probat și anumite fapte de distribuție a drogului, nu neapărat către Șara, a fost clar, distribuție către Șara, care a consumat în aceste circunstanțe și medicul legist s-a pronunțat cu exactitate că moartea a fost cauzată de supradoză. Dar mi este teamă să nu se apuce să fundă drogul, pentru că mi s-a întâmplat lucrul ăsta. În mod uzual. Și vedem prin proiectul de lege inițiat de Ministerul Justiției, 86% între cei condamnați care au executat sau față de care s-au luat măsuri preventive, vorbesc despre traficanți de droguri, au revenit la aceeași cerere.